Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip. În acest video voi încerca să repar un Nintendo 64. Acesta, pe lângă faptul că este destul de murdar, mai are și o problemă cu conectarea manșei la consolă. Mai precis, pinii cred că sunt ruginiți și nu mai face contact cu conectorul manșei. În primul rând, cred că va trebui să o curățăm. După cum se vede, este destul de murdară. Așa a fost cumpărată de pe OLX, împreună cu aceste 3 jocuri. F0X, FIFA 99 și Racing 2. Bun, revin cu ea desfăcută, să vedem cum arată și înăuntru, apoi o voi curăța. Am desfăcut consola, după cum se vede, plină de pânză de păianj, game, și voiam să desfac și placa de bază. Din ce am observat aici, are puțină rugină și aș vrea să o curăț. Dar mai am câteva șuruburi pe care nu le pot desface. Cred că la fel sunt ruginite. Ok, am încercat să le desfac, dar nu reușesc. Așa că am să le tai. Am tăiat șuruburile și acum am putut să dau jos această perliță. Am să revin cu consola curățată și de asemenea cu placa de bază curățată. Ok, am spălat placa de bază cu IPA. Și după ce am spălat, am vrut să verific dacă de asemenea spălat și porturile de la manșă. Și am vrut să verific dacă doar prin spălare și curățire problema s-a rezolvat, dar din păcate problema încă există. După care am curățat și manșa și am verificat dacă există, inițial am verificat dacă există continuitate de la acești pini în spate, la traceuri, și da, era o conexiune bună. Și am făcut același lucru și pentru cablu. Am verificat dacă există continuitate de la acești pini către pinii de pe placa manșei. Și am observat că pentru cablul roșu și alb aveam continuitate, dar pentru cel negru nu. Aici am făcut eu o greșeală și am zis că probabil că este cablul bușit și ar fi trebuit practic să tai dintr-o singură parte, să verific dacă este continuitate, dar greșeala a fost că am tăiat din ambele părți și va trebui să repesc o parte, deși n-ar fi trebuit. Am verificat dacă am continuitate aici, de la aceste cabluri către placa de bază de la manșă, și am. Deci problema ar fi de la acest cablu. Probabil că s-a ciupit puțin cel negru și va trebui să mut acești pini în acest cablu. După care să lipesc înapoi cablul de la placa de bază de unde am tăiat.
În acest caz am două variante. Una este să dezlipesc de tot firele de pe placa de bază și să le lipesc din nou cablul direct, sau să tai cablul din zona aceasta, după care să lipesc firele între ele. La fel și în acest caz. Și cred că nu am să mă chinui și am să lipesc firele între ele. Deoarece în cazul pinilor văd că sunt capsați, prinși și ar trebui să-l desfac. Și pare destul de dificil. Ok, am mai scurtat puțin din cabluri și am verificat dacă există continuitate pe fiecare. Pare că avem, de asemenea și pe acest cablu. Acum voi lipi cablurile folosind flodder. Ok, după ce am izolat cablurile, următorul pas ar fi să le bag înapoi în conector. După care să apăs pe acest clips. Înainte să îi pun acest capac la loc, iese foarte greu. Am să mai verific încă o dată cu multimeterul să văd dacă am continuitate pe fiecare cablu. Am verificat dacă am continuitate și totul pare în regulă. Am să îi fac un nod ca să nu se rupă firele în cazul în care cineva trage de conector. Dar mai întâi ar trebui să-i duc magnetul de ferită față. Ok, am băgat înapoi conectorul. Pare că nu mai iese. Mai este de rezolvat problema conectorului cu placa de bază.
dat consola și am văzut că totul funcționează corespunzător. Următorul pas ar fi să o reasamblez, la fel și manșa. Totul pare funcțional. Singura problemă ar fi acest defect. Bun, mai am de asamblat consola și după care voi arăta cum funcționează. Am reasamblat consola. După cum se poate vedea, arată mult mai bine curățată. Încă mai are niște urme, dar nu le pot face nimic. După cum se poate observa în videoclipul din colț, acum funcționează fără probleme. La fel și manșa, singura problemă la ea fiind joystick-ul. Cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, subscribe sau să lăsați un comentariu. Bye!